Salutare, prieteni! Uitați, suntem aici tot cu patroana SRR de la Strehaia și cu David, cu nepoțelul. Salutare! Am venit cu Tache, aici! Cu Alin și cu Leo de la Strehaia, prieteni. Unde trebuie patroana? Lasă-mă că vine, pe jos! Unde patroana? Unde? Coboară jos, patroana, prieteni, patroa. Patroa coboară jos. Ia-ne carnea aia de mașină, patroana. Să mergem în parc. Nu acolo, acolo. Dacă băia băgare acolo. Lasă că vine. Dă-le telefon. Ia să vedem, să le ia carnea. Ia toată și plasa, ai lasă și plasa, ai lasă. Da, ia aia ia-o că mâncăm așa, patroană. Ia-o tu, carne. Ia Mihai. Bag mâna în carne, eu care țin post. Hai. Davis. Hai că noi nu ținem post, Davis. Hai să te filmez. Dă-mi coaf. Pune mâna tu pe ea. Să te filmez. Ce ai făcut, Tac? N-am împuțit și noi să mâncăm. David, tu vezi cu telefonul că n-are impusă. Unde cu telefonul te duci acolo? Aici dar nu trebuia să mai dai telefonul, este wow. Mai repusă. Davis, ce fac cu ouăle? Ia toarele telefonul. Ouăle astea ce fac? Să mănâncă copiii ăia. Mai mai șurea, du-i să facă. Am înțeles. Mă, David, hai zic că filmezi ce faci. Nu mai, că n-are pusă telefonul și scapă. Hai, lasă-l. Păi n-ai pusă la lui. Tot de la mine. Nu coadă. Are pusă, cadă, pusă, cadă. Mai știi? Oh, dă-i capa de alinelul, patroana. Hai ia, patroana. I-am luat găleata lui ursul, prieteni, aici sunt ouăle. Ia telefonul. E parcul acolo. Uite parcul acolo. Sună pe urs. David. Uite, duci David. Hai, patroana, aici la parc. Mai e Davis. Să trăiești, da. Mă, Davis. Da. Să trăiești. Mă, Davis, hai să stăm aici, la să vedem ce... Aici e mare asta, nu? Ia uite ce am adus lui ursul cu ouă. Wow, aici, prietene, a adus patroana. Carne. Dar rânza i-a adus jumate? De ce a luat? De ce a luat jumate de rânză? Ia uitați-o, prieten, pe patroana. Ia uitați-o. Omule, i-am dat în puls. Lasă adresa. Ia ține tac aici și pe mine. Patroana, dă-i telefon. Bine. Parchet aici? Dar te duce la asta, până. Unde? Stă acolo la mea mețară. Dacă vrei, vă pun aici, masa. Da. Pune masa, parcă o pui. Pe unde s-o pună? Dar e masă, mi se pare, ea vei fi bine mețară. Nu e de aia cu masă aici. Mai e umbră acolo, ea vei sta. Haideți acolo. Unde? Acolo. Haideți unde? Acolo, ia ăsta. Unde e umbră? La umbră. Acolo. Bă, da, mă, dar acolo sunt bărcile aiurea. Păi așa am zis și eu, astea pătrate sunt mai mari. Lasă că bine rământul ăsta. Bine o pasă la rământul ăsta. Bă, asta e banca ruptă, frate. Uite aici, patroană, masă. Aici, dar problema e... Dar n-aveți puțin. Păi stai că uite care-i carnea. Ce e acolo? Da, patroană? Da. Dar codul de la carte îl știi? Că ne trebuie la ouă. Ne zici și nouă codul de la carte.
Patroane. Dar tu n-ai cuțet, am avut cuțet în jant. Cred că știu eu, parcă am fost o dată cu el la cumpărături. Hai mâncat, n-aveți furculiță, n-aveți. Au, doamne. Ha, am pus masa la băieți aici. Așa. Salutare. Ce faceți? Vlog peste vlog. Hai să ne îmbrățișem, hai. Haideți. Hai și voi, băieți. Hai la rând, la rând. Mă, ce faci? Nu mă bagi în seamă. Ale, nu vii să mă puși pe mine. Ce tu, Iulian, hai? Iosca. Ăsta Iosca, bossul Megozonii. Atent, mă, găgăna. Hai, Ale, vină cu aici. Hai și pe tine. Mă, ce faci? Să fost de mine. Te-ai învățat și tu în ceilalți, venim? Mergi cu mine la Strehaia? M-a trimis babă ta, Anca, să te duc acasă. Nu. Da, când? Fetele, voi nu mă băgați în seamă. Șoncă, că ursul mănâncă șoncă. Păi veniți să faceți și voi. Ce băgă? Șoncă. Uite, șonca, Mihaela, uite ce-am adus. Ia să vedem. El mănâncă șoncă. Ia. Dar știi ce, nu l-o ai făcut greșeală? O... o tavă. S-a furt cineva asta, bă. Nu luai o tavă. Întinde pula, întinde pula. Întinde pula pe mine. N-avem un cuțit. Voi n-aveți cuțit în mașină. Ce faceți? Cum sunteți? Am venit și la dentist, dar nu suntem gata. Nu mai trebuie. Păi dacă am tot avut infecții la dinți. Dacă ei nu sunt gata cu casa, patroana. Da, cu dinții. Da. Ioșca, ce mai faci? Tu ești polițist? Da. Dă-le un interviu. Ce ne pot spune? Prietenii, adusă-i măsuța să o punem în parc. Eu nu sunt învățată la restaurante. Ia, ia de-ne și nouă bucată, patru. Dar n-am cuțit, am avut de obicei, ce înseamnă, nu mai am un cuțit. Atunci ce facem? Mâncăm de seară. Da. Veniți încoace. N-aveți nici furculiță, nici nimic. Ioșca, hai, mănâncă ceva de lumea cum mănânci. Băi, ce mâncași? Ce mâncași? Ioșca, hai vină în coace, Ioșca. Hai, hărăși și obor, dar bine. De unde luăm un cuțit? De unde luăm un cuțit? Păi, dar să bine de când ați venit la Severin, v-ați schimbat. Băi, pis de tărășou. Ioșca, bă, hărășou. Ia Georgiana și mănâncă, ți-a rușine? Da. Dar Georgiana... Mie nu mi-e fală, ți-a fală. Leale, dacă dă-i pe Georgiana. Am auzit că Georgiana e țigan, ca așa mi-a zis patroana. Că pusă pe... Serios. Că duce cu fusta lungi, n-ai văzut? Poartă în fusta lungi, auzi că porți fusta lungi. Îmi prea ce că poartă fusta. Păi asta era surpriza pentru patroana, dar noi vroiam să-i dăm vestea de pași. Am vrut să mă însoare patroana, știi? Dar și eu sunt de acord cu patroana dacă îmi dă galbenii, dacă îmi dă galbenii. Păi nu, că galbenii se dau la vreo 5 ani de la căsătorie. Nu, ar pus să ia... o țigancă de-a noastră, căldărară, îi dau promisiunea dacă vrea el. Dacă ia de aia cu tatuate, cu Doamne iartă-mă, cu șasă, nu ia nimic. Dacă nu e tatuată, dacă n-are tatuaje, îi fac tatuaje. E, atunci te duci, mamă, la tatuatul tău. Patroană, își ia o țigancă și o duce să o tatueze. Exact. Ia țigancă și tatuează. Ce-i mare mea? Păi da, dar nu vrea patroană. Dacă și-a țigă... Păi stai să întrebăm, dacă și-a țigancă, lasă o tatueze. Nu, mamă, ălea și sunt... Și vreau să umble și la fustă scurtă. Mă, Mihaela, auzi după... Patroană, țigancă de-a ta, dar pe placul lui să o tatueze, să-i îmbrace cum vrei. Ce să-i tatuaje? Auzi! Bă, ce tatuaje? Doamne, iartă-mă tatuajul ăla. E cu șasele ăla. Adică ce vrei să spui, patroană, că și eu, au, ea ridică Georgianu. Lasă-mă, Mihaela, că ai o țiră, da. Eu am portretul lui Alin. Aia, e cu șase, e cu șase. Ai voie, nu? Da. Păi da, dar problema e că ea vrea să poarte fuste lungi. Aline! Eu vreau să umble la mini. Jaleta le-am îndopat. Cum Vladana, criminal. Păi da, dar domnul Modă nu ne dă voie la mini la Strehaia. Ne dă voie, ne dă voie să vorbesc cu domnul Modă. Ne face o procură ceva. N-ai cata urțile mai pașă cu dăstea care. Bine că mi-ai adus aminte de Modă că trebuie să merg să fac o filmare cu el. Ce pe-a, păi? Despre nervul mondial.
Și cu pai, și de legație, pe mai lehă de arcana. Eu nu mă duc 7 km cu bani, ai înțeles? Ascultă. Ia-ți angajați. Eu am venit să te duc la Severin. Ți-a luat un cap că te-am adus. Acum trebuie să mă duc să fac și trei pe bune. Mă duc eu atunci să-mi scot bani. Stai că n-ai card. Mă duc eu să scot banii și voi de unde aveți bani? Na. Eu am bani, nu trebuie să mă duc să scot. Gata, mă duc să scot bani. Ia cardul dacă scoți banii, na. Are cardul. Pune pe al meu. Hai eu să te scot bani. Ia cardul, patroană. Nu, Iosca, stai aici. Iosca, nu te vinde pentru bani, Iosca. Ce ai căutat în parc, când vrei în piață să cumperi draga vei? Și apă, nu știu. Nu vreau să mă duc în parc. Tu ai aici lângă fete, ia luați-l în brațe și vei lângă fete. Hai, luați băiatul la mama în curață. Vrei să iei băiatul în brațe? A sunat-o doar pe iubita lui, pe Beatrice. Da. Doar cu ea vorbește. Iară cu Alec, gata, lasă-mă cu Alec. Da? Bă, ce cauza vine la cap? Cine e ăsta? Dar îmi place cum te-ai tuns, să te vine, ești frumos. Cum am tuns? Cum nu? A, Alex. Mă, ești tuns, cum nu? A, a venit ca să nu ne mai... să nu te ia petele, frate. M-am tuns acum. Serios? Da. Stă bine părul. Ioșca! Sau ți-ai făcut freza? Ce? Ți-ai aranjat freza, nu? Nu, doar am pus o rugă. Stă bine. Ioșca! Ioșca! Hai, lasă vrăjaua. Bă, frate! Mare gâlcă aia în gât. Aaa, e roșu toată. N-am nimic, patroană, e greșeală de sezon. Acum câteva zile, bine, vorba vine. Ia spuneți-o pe Georgiana puțin acolo. Am văzut că vorba vine. Stai că sunt atentă la zi. Ia stai acolo, ce să fie. Vino să-ți dăm un interviu. Hai mă, Mihaelo, iar ți-e dor de ceartă. Nu mai pe mine mă ceartă. Să-ți facem o propunere. Hai să te muzi la streaia la patroana, că e dor de tine. Da. Serios. N-avea scopul, voi să duceți asta. Ești de acord sau nu? Sigur că da. Întrebați-i pe urs. Vii? Întrebați-i pe urs. Ce faceți mie problemele? Ursurei. Ursul. Ești chemat aici la interogatoriu. Vrei să-mi facem un propun? Da. Vrei să mergi acasă, că e dor de patroana de voi? E dor de copii? Nu. No. Păi ce face ăla? Păi ce să facem? Păi ea zice că te-a crescut ca să stai și tu cu ea la bătăneță. Bă, ce-ai frate? Lasă-mă! Hă? Uite acum face adevărul că e greu. Păi e greu, nu și ei, că nu e ușor. Învățată cu toți. Mihaela, cum te descurci? Păi e bune. Mă descurc bine. Da? Da. Mă, cum face față? Băi, opriți, oprește-mă. Nu mai rezista. Uite asta ce bine. Ce fac față că face întreabă când ne înțelege, când nu mă retrag. Nu avem ce să facem. A, și cum vă înțelegeți? Cam cât durează asta? O oră, două, e de ajuns, prea mult strică. O să plec și eu la București, păi mine rămâne singură patroana. Deci, patroana. Hai că am stat destul. Hai, hai că e mult, ce e mult, e mult. Acum bine că a venit. Pe bune pe ce arăși? Hai, da. Bă, sucule, dar vin călturile. În bloc, cum rezici tu? Eu am o propunere, să ne luăm o piscină mare cât toată curtea, să stăm toată vara să ne bălăcim. Nu poți, că acolo nu bate soarele în curte. Tu ai căzut moartă pe streaia. Mergem la Popește. Pe bune. Leo, acum am vrut să-mi invadez casa. Mergi cu mine la Popește. Nu, serios, dar pe bune, acum trebuie să ne luăm o piscină de aia mare. Să stăm cu patroana toată vara. Unde stai cu patroana? Că nu poți să ai dezbrăcată, să intri îmbrăcată în piscină. A, păi eu mi-am procurat de la domnul Modă, nu mă interesează cum. Îmi iau costum de la țigănesc, păi de baie. Păi domnul Modă, nu trebuie să vadă domnul Modă. Și domnul Modă îi vrea special. Ce-i frumos și lui domnul Modă îi place. Deci dumneavoastră ziua a dat. Ești de acord să vii la Strehaia? E durul patroana. Vezi că sunt trei, ia ia întreabă băieții. Păi nu ia întreabă băieții, îi întreabă cine. Hai, dacă vrea, degeaba că... Ia apă, suc. Patroană, ți-ai filmat, ai făcut vlogul și vrei să pleci. Închide telefonul, gata. Hai, închide telefonul ca să bea apă. Dă-i pe ei, dacă... Hai să mergem să ne mutăm la ei. Hai că mai filmăm, hai.
Haide. Mă! Stai că mă duc aici în față, că ăsta e, are pomberon. Nu ce vă zic? Nu. Mergem, mă, nu mi se dă. Hai că mergem acum. Oh, brava! Mire, mire, că îți dai picioarele pe picioarele. Vezi că eu sunt domnul Chihuahua. Nu, trebuie să nu... Buldog turbat. Seamănă cu buldogii, care-i fălci? O să nu. E fălcos. S-a dus să ia suc. Ghicește, ce e asta? Pentru Leonardo. La brava. Ce ai făcut, Georgiana? Ce e asta? Georgiana, voi de când vă știu, numai la copii merge să luați suc, să luați apă, să luați... Bancă, bă, de la bancă. Mă lasă să țipe și așa, că le luăm mai târziu. Păi e ca șofrul și e... Să le ia patroana, mă, de ei tu, lasă le ia patroana, că e bunica lor. De acolo, tacă, pe ei bunica lor. Să nu mai vă abonați la Leo, că e un trădător. Eu mă trădător că am zis să nu-i luăm, să-i luăm suc. Dacă s-a vinde lumina verde... Hai da copilul, gata, să le luăm suc la copii. Hai da mă, că tu nu mă bagi în seamă pe mine. Acum să mănânci cu copii. Ce să mănânci? Patroane? Dar ce-i râzuța asta mică? Păi nu-i râzuța, e coastă la asta. Viaște dinți. E costiță. Și unde e râză? Nu-i râză, nu-l luăm. După ce ai luat? Coaste, ia uitați, ouăle sunt opărite? Nu, dar le-am opărit acasă. Le-am mâncat, hai mă, mănâncă și tu două opărite. Hai Ivan, ducă să mai rugușesc. Mă mănâncă opărit, a opărit patru. Mănâncă un nou, că nu-i crud. Crud, dar nu mai e timp atunci, dacă mănâncă. Hai, luați-vă asta. Georgiana. Hai, luați-vă... Pune lui Georgiana carnea aia toată. Nu coși. Dar unde? Pune-i în prata ei. Păi ăsta-i coșul ei. Coșul rămâne la mine să iau roșii. Hai, bine. E bun în plată, da? Da, pune-i în prata toată. Uite ce ulei ia pe mâine acum. Le pun aici, da? Deasupra. Sau cum să le punem? Le punem înăuntru. Patrona, ai ceva pe ce să mă șterg? De unde? Pe fustă. Pe fustă ta. Una că țin post. Hai, ia-mă. Ia să vedem. Mă, uite ce va da patrona. Uite patrona, punga e ruptă. Va da șonca asta de săpun? Mănâncă ursul șoncă. I-a adus șoncă din... Lasă-l, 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 lasă-l. Bagă și pe aia la altă, bagă pungă aia la altă. Că asta e rupul. Intră? Na. Nu, că aia o punem pe șasă. Păi mamă, uite plină de ulei, am un pic de ulei pe mâine. Patroana le-a scos ca să le dea de rup. Stai, patroan. Nu, stai, stai, vreau cu partea aia la altă, ursul, lasă-l să o bagă aici. Ia, lasă să vedem dacă mănâncă leu. Nu mai dă-o la ei mâncă la. Dă-o la copii, dă-o aici la copii. Mai umplu patroana de grăsime. Și nici nu-i bine. Ia și oavele aia, Georgiana. Sunt crude? Nu, nu. Nu. Bagă în plasă. Ia găleata acolo cu totul, ia-le în plasă. Iau găleata, bine patroana? Ba nu, dar sunt crude. Ce faci, mă? Zi, mă! Mi-ai zis la bunică, că nu! Hai că de-aia, de-aia mă lasă! Eu nu mă lasă, răbșiată! Eu mi-am luat pe 5 la astea. Vreau? Vreau?
Hai să-l vezi. Mergi să-l vezi. Da. Fetele, haideți la Strehaia, mergeți cu noi. Să rămâneți acolo, că vă dau două camere sus. Bine și Iosca, bine și Alex. Hai, Alex. Hai că te cheamă bunica ta, vrei? Nu. Hai că și pe voi vă cheamă bunica voastră. Vreți? Nu. Nu, nu, nu. Loredana nu vre? Păi ce faci așa? Așa mai bine. Fără certuri, fără gălăgie. Stai liniștit. Uite, o să încerc și eu să stau liniștit ca voi. Să-mi iau și eu apartament la București, să stau liniștit ca voi. Tu stai tot așa liniștit, Alex? Da. Pe bune? Da. Nu mai îți place cu bunica ta, Anca, nu? Ha? Patroană, auzi, fetele, stau liniștite, nu mai vor să aibă stres, nu mai vor să fie stresate de tine dimineața la 7 să le trezești. Le-am trezit eu odată, niciodată nu m-am dus pe ceilalți. Uite, Alex vrea să stea și el aici. A zis că nu era mai bine cu bunica sa Anca. E mai bine aici la Severina. Așa vrea copiii. Jocul, frontul. Iosca. Măi, Iosca. Măi, Iosca, ce șofă înseamnă? Așa să lăsăm sucă sau nu era? Haideți, haideți. Hai să luăm suc. Hai să luăm suc, să bem, are dreptate copilul, că murim aici. Hai, da, dar n-ai... Noi e cu Aline foame să mâncăm. Dar n-ai meconica în după zânare. N-ai meconica, eu am în pozunar, am aici în car, voi n-aveți nimica. Voi aveți ariciu. Noi n-avem nici în car, nici în pozunar, păi patru ani. Păi asta e pe care la voi tot. Păi asta e pe care la voi tot. Nu mai, nu mai. Pui în pungă. Apă, spală-te. Unde e apa? Unde? Ia vină ursul ca să mă spăl și eu. Auzi, butilinul, bea apă de aici. Au, Ioșca! Bea apă, că te rasete. A, nu? Ai, Iosca. Hai de la pont. Vino cu ace, că eu beau apă. Vino cu ace. Ce că mor de sete? Suc. A, suc n-avem. N-avem voi. Cumpăram. Ba. Bă, că vreau și eu. Părinte, nu vă mate. Eu am băut apă. Ba, vreau să lasă la sucă. Merge, mă. Băi, lasă să bem suc, bem apă. Bunic, bă, nu mă interesează. Sucul este pentru vagabond. Hai să luăm lapte de la vacă de acolo din piață. Da, iară nu mai e vacă. Ia ce am dus asul cu mâini. Nu știu dacă mai e vacă. Patrona? Da. Ce facem aici? Că n-avem prosul, patrona. N-avem condiții, așa e la... Ce? Condiții, să n-avem acasă, dă-mi minte mură. N-avem. Păi da. Dar ne facem, patrona. Ne facem, să fim sănătoși. Stai puțin, Aline, că uite, ne facem. Să fim sănătoși, facem condiții. Haideți. Uite, să ne mai spălăm, că aveam ulei pe mâini. Ia să vedem. Uite, și am făcut prosop acum. Iată, s-a făcut condiții. Ați înțeles? Am făcut condițiile, patroana, am inventat. Da. Uite, vă fură vizualizările, patroana. Ce? A, ce? Iară fur vizualizările. Ce am adus să-mi fac vizualizări. Uite ce frumos cântă pe mine. Aici, în spate. Gata. Uite. Acum o să șterg și ochelarii. Hai să mergem încolo, Aline. Dă la mine acum, Aline. Dă-mi la mine. Vedeți patroana de hoață, fură vizualizările, ia. Vedeți patroana de hoață, fură vizualizările. Haide la piață. Păi de ce patroana fur vizualizările? Că nu mă duc la piață. Că n-am bani. Aline, le love catarele, ale. Păi și unde se duce la piață? Mergeți, fetelor? Mergeți cu patroana voastră la piață? Haide, că n-are niciun ban.
Georgiana, unde te duci cu ea, că nici un ban aveți? Mă lasă potinel. Patroana merge cu tupeu, ia fără bani de acolo. Nu, noi nu mergem la roșine. Hai, pe unde e ursul? Băi, Loredana, hai și tu. Păi l-ai lăsat singur. Pe a lui Beatrice. Păi a lui amândouă. Nu. Nu vrei amândouă? Nu, nu vrea pe Beatrice. Zi părinte. Mă, frate. Papa, că ai lăsat-o pe Beatrice. Ce căută, măi? Are, îi scoate banii. A, Westerul. Dar eu sunt de vină să iei întâi. Eu sunt cu coșul, merg la piață. Păi mergi cu coșul la piață, dar bani de unde, patroană? Aici trebuie tu dacă sunt cireșe de aia. Zii că... Uite cireșe să pui la nepoți. E cireșe ăsta, doamnă? Ia-mi trebuie. Nu e cireșe. Să iei un cireș să pui tu la nepoți. Dar dude, patroană, fii dude. Da, și dude. Ia și pune, să facem pământ. Uite grătar, patroană, de vânzare. De asta mic. Mă, ce mic cu tel frumos. Asta e când mergi cu el la pădure. Ia, întreabă cât e. 2 milioane, 3. Sude? 2-3 milioane. Asta pus. Doamne, cât e grătarul ăsta? 160. Cât e? 1.600.000. 129. Cât? 1.300.000. Ăla al mare cât e? 180. Și altul jos de tot 290. Este mai bun ăla, că e mai mare. Dar are picioare. Da. Da. 100 cât e ăla? Care, al de afară? Nu, ăla, 100... 180. 80, 2 milioane ăla. Și ăla 3 milioane. Venim și luăm unul. Mai negociezi ăla la mare? Nu. Deci nu mergi. Deci nu merge negocierea, prieteni. Unde s-a dus copiii, patroana? La piață, n-ai văzut copiii ce viață. Ah. Copiii cer, bani cer, de toate, ce zici? Ce zici? Ce-ai luat, patroana, de aici? Am încasat banii. Da? Și acum merg să ia ptigaie. Dar de unde i-ai luat? Spune de drept. Îi dă sănătate. De nu la spune numele ei, nu? E o fană de-a mea. Să dea Dumnezeu sănătate, mi-a văzut că am tigaia strâmbă și mi-a dat 100 de euro să ia tigaie. Dar noi dăm pe tigaie doar 1 milion, patroane. Hai, hai să vedem. Ia stai să vedem. Ia, ia arată-ne și nouă ăla mare. Grătar, uite. Ia arată-ne ăla mare, șef. O după în piață, trec pe urmă. Ia arată, ia scoate-l, ia scoate-l. Ia scoate-l ca să vedem și noi mărimea. De aici n-ai tigăi? Nu. Ia să vedem grătarul ăsta, dacă ar mare. Alex, ne ajunge cât trebuie de mare, asta ne ajunge. A, uite, ăsta n-are picioare, stai. N-are? A, n-are? Picioare are ăsta. Până ia, se lovește ăla la picioare. Ia, Line, ia, ia pe ăsta. Să văd ăsta, e mare? A, nu, ăla era mai bun, nu? Da. Dar n-are picioare. Da, ăla fără picioare câte? 290. 3 milioane. Păi ce faci tu, frumțel, pe jos? Hai. Hai, da. Și ăsta cât e? 180. Nu ăsta e bun, patronul, la 180. Leu, ți-n noroc. Păi, nu noroc. E, e. Hă? Te-a luat, tu are sos. 182 merge. Ha? Hă? Și nu mai luăm tigaia atunci, ai spui lui doamna că ia, iei ia, grătarul și nu mai iei tigaia. Hai, dă-ne grătarul ăsta. Picioarele unde sunt? Sunt în 9. A, sunt în 9. Hai, dă-i bani la 1. Câți bani? 1.800.000. Dă 2 milioane, că ne dă 200. Să aruncă și fiți lovești, rămâi. Așa, doamna, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Deci gata, spune că am luat grătarul, doamna. Sunt foarte fericit, uite, luarăm un grătar să plinge. Am luat grătarul, n-am mai luat tigaia, doamna. Hai.
Deci, doamnă, am luat grătarul și n-am mai luat țigaia. Îl bag în mașină. Să stai așa, patroană, să-l bagi în mașină. Vino cu a patroană, nu pleca și tu ca aia unde au plecat înainte. Ce? Hai că nu mai merg la mașină. Nu mai merg nicio, că e greu pentru mine. Stai, patroană, stai aici. Stai, patroană, pe bune. Vezi ce a făcut doamna? Ne-a dat bani să luăm grătar. Ia Dumnezeu, m-a ținut cu bani. Dar n-am luat țigaie. Hai, lasă că luăm noi data viitoare, când avem noi bani, doamna. Mama, ascultă. Dă-i. Când eram năcăjită la spital, m-a ajutat, s-o ajută Dumnezeu. Să rămână, doamnă, să-ți dea. Maica Sfântă. Să rămână, să rămână, să rămână. Maica Sfântă și Iisus Hristos. Să o ajută pe doamna. Să vă dea, doamnă, Dumnezeu ajutat, sănătate. Și să-i dă bani mai mult Dumnezeu cât până la mine în cap Iisus și Maica Sfântă. Că m-a ajutat când prângeam pe drumuri. Și pe Alin și pe mine. Când prângeam pe drumuri, hai, mamă, la spital. Ăsta un milion câte? Un milion? 200 câte? Un milion 300. Era bine să luăm și pe ăsta. Nu, nu, era bine să luăm și pe ăsta. Patroană! Dă-ne banii să luăm și pe ăsta, Mico. Păi ce facem cu copii? Hai, dă-i 1.300, lasă că nu mai e tu. Fără dai-ți. Hai, dă-i să luăm și pe ăsta, gata. Cât e, cât e și fost? 130 de lei. Hai, patrona, să luăm și pe ăsta, Mico. Lele, Haline, hai. Că punem, cu nepun mai micuț, mie ăsta îmi trebuie. Că nu-mi trebuie mult. Mai desfă picioarele, are loc, așa. N-are, n-are, are loc, Haline. Are loc. Îl iei așa? Deci gata, doamna, mulțumim, vezi? Ne-ai luat două grătare. Hai, du-te, ce-ți mai? Că mai puțin pe el. Da. Bravo, ne-a dat două grătare, doamna, prieten. Zii, patroană, ceva lui doamna. Îți dea Dumnezeu sănătate, Iisus Hristos, Maica Sfântă și toți sfinți. M-ai ajutat când crepa buzele. Și nu te uiți câte zile ai avea. Te aștept la România să vii să-ți fac și eu mare cadou. Da? Așteptăm, patroană. Ia ține și la mine. Mulțumim frumos, doamna. Bine, eu știu numele tău, dar nu pot să dau numele aici pe vlog, că nu mi-ai dat acceptul. Dar mulțumim frumos că ne-ai ajutat, nu numai acum, ne-ai ajutat de foarte multe ori. Și pe Alin. Mulțumim, să rămână, mai ales că ai ajutat-o pe patroană, eu când eram la spital. Și patroana s-a descurcat datorită ție. Să rămână și mulțumim. Ce patroană? Gata, Aline, l-ai pus? Gata, da. Hai, sănătate, hai, șeful, Doamne ajută. Ai grătarea cu dătea 70 de milioane, să iau un grătar. Deci, pe bune, tot pe... Tot să luăm de la patroană. Lasă, dar luăm, dar acum luăm după Paște, nu mai luăm acum. După Paște, când nu avea bani, Aline. N-avem bani acum. Și-mi dătea mamă... Pe bune, Aline, acum avem grătare. Auzi, mamă, să ți-i spun. Ce la mare era bună, n-avea picioare. Auzi, mamă, să ți-i spun. Mergea, că-l punem noi pe ceva. Aici ce mai... Nu te mai uita că nu mai avem bani. Păi mă uitam după țigaie. Mamă, când aveam bani, le mâncam. Și când aveam 2-3 milioane, ea îmi trimitea. Când era mai greu. Sănătate, să trăiți. O țigaie, vezi, doamna, aici țigaie. Avem ceva. Cum mănânci? Ia, vezi, patroane. De-aia mai cu fundul gros. Mai cu fundul gros. Da? Patroană, nu vrei să-ți iau de asta, îi ții ce lei. Mă lasă că n-am, luăm, da. Ia cărtia, bă, de aia. Dar derul, nu? Hai, lasă, lasă, lasă. Nu mai avem bani, mamă. Doamnă! Pe asta vreau să întreb pe doamna, pastile. Bani, dar de unde ai bani? Unde-i cardul? Separate, separate. Pe unde-i cardul tău? Să plătesc tot eu? 700. Asta e a noastră, patroane. Asta e, au 7. Ah, dar n-are capac. Nu. Și n-are nici separat? Nu. E mică? Asta e așa. E mică, patroană? Da. O luați? Da. Dă-i 20 de lei, numai 20 de lei. Doamnă. Ai... Ia. Doamnă? Da. Dar nu ai niște pastile de alea de spălat? Ba da. Cât e o pastilă? Cât? 1,50 lei. Dă-ne și 10 pastile, dacă... Gata, 15 lei. Dă-i patroane 15 lei. De la dealul ăsta. De 13 lei, doamnă. De cotolim, dacă e tot. Ia vezi patroane, pune aici. Tundu coșul.
A luat, prieten, am luat și tigaia, doamnă. A luat și tigaia, doamnă. Mulțumim, gata. Dar n-are capac. Avem noi capaci acasă. Că avem noi capaci. Le-l faci, hai. Deci a luat acum și capacele. Patronă, unde te mai duci la piață? Că nu mai avem bani. Bă, chiar te iei la limonadă, să iau suc. A, mai e bani să iei suc? Da. Foarte bine. Bine că ți-am dat banii. Bine că ți-am dat banii pe astea. Că dacă nu-i cheltuiei. Hai să vin și nouă câte un suc și astea sunt. Suc, bea apă și tu de la rubinet. Gata, să rămână, doamnă. Stai. Ia, patroană, că avem nevoie de la să spălăm. Că n-aveam astăzi ca să spălăm. Eu n-aveam cine să-mi spere, patroană, la mașină. Dacă n-am nevastă. Nu e nevastă. E pe cea dumneavoastră. Patroană? Dar unde te duci cu coșul acum? Unde mergem? De post, mama, mâncare, dacă avem. A... Lasă, mama, nu te mergem. Ce-i aici? Ce-i aici, Alin? Așa, bă, nu ai cam o vece de leile. Că tot da, patroana, da. Măcelărie, patronă. Aoleu, măcelărie, patronă, dar e porc. Hai, da. Domnul porc. Are tele-l sucul, băi. Băi, copii, hai să mergem la piață. Hai la piață prima dată. Haideți. Hai la piață. Ia uite-l pe Ios, că gata-l în sucul. Le-i, mă. Ia-mi și mie un suc, mă, hai. Băi, dă-mi coace banii, mă, să iau suc, mă. Dă-ți iau suc. Unde tacă? Unde te duci? La prof. A, îi luați și eu unul, galben. La jumate. Ioșca! Haideți, fetelor. Veniți în coace să mă filmați și pe mine. A, mers tu? Aveți grijă, copii. Da. Hai. Ochii da de ce aici? Unde s-a dus patroana? Ia uite, al doilea rând. Unde a pierdut-o? Pe aici? Nu e pe aici, că nu se ia pe aici. Se ia pe aici. Roșii românești sunt doamne, iată aici. Există la cinema. Acolo? Patrona? Da, ce zice doamna mea aici, dacă vin? Păi ai găsit roșii românești. Ce zice doamna mea aici? Să rămână, doamna. Dar dragavei, e bio, e bio. Dragavei, e bio. E copilul meu, e leu. Da. A venit să care... Da-ți rău copii acum. Câte punde ai luat? Două punde. Voi mâncați? Vă iau și vouă una. Ce e la? Nu e o prăză. Măsturoi, ia. Ăsta câte dau în punga? Câte punga? Hai, ia că dau măsturoi. Câte punga? Te-ai luat 4 ani de mult. Gazei. Ai luat, drag, băi, ține telefonul ăla să te vezi în porci. Știu. Mi-am dat seama că n-aude. Patrona? Da. Ce face cu doamna că n-aude nimic? Bătrână, ce ia? Asta-i prietena mea de pe timpul. De pe timpul lui Ceaușescu? Da. Dă-i și niște leuștean, doamna. Leuștean, aici, Leuștean. Leuștean. Da. Unde e? Unde e Leuștean? Păi nu e Leuștean. Ce n-ai ce lume de Leuștean? Cum ești n-am putut la Leuștean? Pama de mie punga, tot de punga. Stai, stai. Stai, stai. Lasă-o, pata.
Cât doamne trebuie să-ți dă, dea total? Cât trebuie să-ți dea total? 15 lei. 15 lei să-ți dea de total ce-a luat? Așa, zice, te plasă 200. Tot răgăzinul și... Hai, și-ți mai dă 10 lei. Și aici așa 15 lei și aici 15 lei. Îți dăm cu totul 30 de lei. Ia patru, nu, nu, cât ai zis? Aici 200 ăsta tot. 200. Hai, 200 și mai dai 200. 200 tot ăsta. Și ăștia două. Hai, 400, mai îmi dai 100. Hai. Da, vezi? Și a negociat doamna. Dar mie îmi place că a luat leuștean. Pe bune. Nu miroase. Nu miroase, doamnă. Deci pe bune. Ce vrea? Nu e leuștean. Nu că leuștean. Păi știu, dar vorba e că din ce să mâncă. Ar fi vreo să mai multă. Doamne, nu miroase leuștean. Băi, nene, ce face cu femeia? Auzi, abia miroase leuștean. Asta e acum, doamnă, ce să faci? Să trăiesc, să-ți dea Dumnezeu sănătate, să mai stai și la capă. Oh, stai, să rămână. Doamne, ajută. Da, să fii bani, uită-te la da. El. Iată, știți, mai frumos. Mai frumos. Să fiți sănătoși, să vă dea Dumnezeu. Să știți că vă urmăresc în Lupa și Eugenia. Să rămână. Și vă urmăresc, sunteți... Ei, avem canalul de YouTube și vei ce facem. Da. Mai facem filmulețe așa. Da, da, da. Fan pentru sunteți Dumnezeu. Mai frumos, să vedeți. Să rămână, să rămână. Deci, vedeți, prieteni, piața din Severin sunt toate produsele numai bio. Deci, pe bune. Hai, să rămână, doamnă, doamnă. La revedere! La revedere! Georgiana? Dar nu sunt rulții, nu e din acolo, acolo nu stai. Păi a zis că sunt singurile la românești. Bine. Dar cartofii doar să sunt. 4 de lei, dar mai. Aici 15 lei? Aici 14 lei? Păi nici ce doamne? Aici ai românești? Hai să urmă! Patroană! Patroană! Da, patroană! Bine! Mamă, dacă ai bani, nu mai am bani! Păi nu ne-i bag patroană tu! Am luat de toate, de tare, de toate, dar... Dar câte firul, doamne, ce vreau face, Georgiana? 35 de lei, păi de unde, că n-am. Mamă, de unde banii tăi le dai la femei? N-am bani patroană, ce zic? Banii tăi le dai la femei, dă-i la pântuia roșii, ia prea tare. Deci ia vedeți, ca să vedeți că sunt roșiile românești, vedeți că sunt... Nu sunt care arată, da. Dar și astea sunt tot românești, doamne. Păi patroană, de ce ai fugit? Vin înapoi ca să iau roșii. Nu plătească. Hai să rămână, doamnă, mă duc să o conving pe patroana ca să vin pe... Așa, convinge-o cu mine. Nu supără, nu supără concertai. Patroana. Vreau să vin eu. Vă urmăresc. Da? Pe YouTube? Fetele, unde-i sucul? Că nu mai pot de fete. Am obosit la piață. Ce ești tu dacă vei? Ce-ai luat patronul, drag vei? Ce ai făcut? Ce faci, patronul? Ești tu dacă vei? Iară mă filmez. Patronul, noi luăm aici. Să pur vizualizările. Gata, mamă, lasă-mă de-o pici. Patronul, eu mă bucur doar că ai luat leuștearul ăsta. Mulțumesc lui doamna. Mulțumesc lui doamna. Doamna mea, care mi-a trimis banii. Georgiana, am luat două grătare, unul mic, unul mare, pe banii lui doamna. Da, ascultați-mă, ascultați-mă ce fac. Vă fac vouă cadou grătarul ăla mic. Ba, dacă n-am eu grătar, patroană, să fac. Noi avem, avem ăla. De unde? Am luat ceva rotund. Bă, ce aveți? Vă dau ăla mic. Mi-a trebuit 100 de euro. Doamna mea care m-a susținut și la spitale și peste tot. Nu ui niciodată, îi dea Dumnezeu sănătate. Dar de ce filmezi ca să nu știu? Așa filmez pe rapid, patroană, lasă, filmează pe rapid.
Da, bine. Nu, patron, bine. Ia, prieteni, vreau să le fac cadou un grătar. Patroana, dacă nu le face cadou, cadou din cadou se face. Dar din dar, patroana. Le fac... Să facă la butelor. Fetele, vă fac cadou un grătar, că am văzut că n-aveați grătar în filmare. Așa se face. Aveați sau n-aveați? N-aveați. Bravo, vă dau un cadou un grătar acum. Mergeți cu bine, unde e mașina voastră? Unde parcați?